Cei trei purceluși. Au fost odată trei purceluși care toată vara s-au ținut numai de hoinărit, joacă și distracție. Nimeni nu era mai vesel decât ei și peste tot erau găzduiți cu plăcere. Însă când sosea anotimpul rece, își dădură seama că toate animalele începuseră să se pregătească de iarnă. Cu părere de rău, văzură așadar că vremea distracției trecuse și că era timpul să se apuce de treabă. Asemenea tuturor celorlalți, ca să nu se trezească în toiul iernii fără un acoperiș deasupra capului. Fiecare luă o altă hotărâre. Cel mai leneș alese să-și ridice o colibă din paie. Cel de-al doilea se duse să caute șipci și bârne de lemn pe care le prinse în cuie și în două zile casa lui fu gata. Dar cel de-al treilea purceluș, cel mai înțelept dintre toți, spuse răspicat: nu se poate face o casă așa, e nevoie de timp, răbdare și multă muncă. Zilele trecură și casa celui de-al treilea purceluș se înălța cărămidă cu cărămidă. Frații lui se duceau din când în când la el în vizită și îi spuneau râzând: de ce muncești atâta? Nu vrei să vii să ne jucăm? Dar purcelușul zidar își vedea hotărât de treaba lui. Mai întâi să-mi termin casa, căci trebuie să fie trainică și bine făcută, apoi o să vin să mă joc cu voi. După o vreme, purcelușii aflară că prin împrejurimi dădea târcoale un lup flămând. Îngrijorați, purcelușii intrară la adăpost fiecare în casa lui. După un timp sosi și lupul și se uită cu privire piezișă la căsuța din paie. Ieși afară, porunci el, că deja ai lăsat gura apă. Nu! Mai bine rămân aici, răspunse purcelușul cu un fir de glas. Atunci o să te scot eu de acolo, urlă lupul, înfuriat rău și umflându-și pieptul, trase aer cu putere. Apoi suflă spre căsuță și paiele cu care o construise naivul ei proprietar se împrăștiară sub rafală. Purcelușul, rămas fără apărare în mijlocul paielor risipite, alergă și se adăposti în casa de lemn a fratelui său. Văzând că prada îi scăpase, lupul se făcu foc și pară. Vino aici, unde fugi? Urlă el, dar purcelușul intrase deja în căsuța de lemn. Fratele mijlociu îl primi, tremurând și el ca varga. Să sperăm că va ține căsuța noastră, spuse el speriat. Lupul era tare flămând și la gândul că va avea parte de două prăzi, se năpusti cu pumni în ușă. Cei doi frățiori plângeau înăuntru îngroziți. Atunci lupul, furios, își adună din nou puterile, își umflă încă o dată pieptul și puf! Căsuța din lemn se prăbuși ca un castel de chibrituri. Spre norocul lor, fratele cel înțelept văzuse totul de la fereastra locuinței sale de cărămidă și le deschise repede ușa celor doi frați fugari. De data aceasta, în fața celei de-a treia case, lupul rămase nedumerit. Căsuța îi se părea mai trainică decât celelalte. Suflă o dată, de două ori, de trei ori, dar în zadar. Căsuța stătu pe loc și cei trei purceluși se uitau la el mai liniștiți. Blăguit de atâtea încercări, lupul se gândi la un vicleșug. Găsi o scară și se cățără pe acoperiș să cerceteze coșul. Dar purcelușul cel înțelept îi ghici mișcările, așa că le porunci celorlalți: repede, repede, aprindeți focul! Lupul nu știa dacă era
bine să-și dea drumul pe coș, dar în cele din urmă alunecă și a avut parte de o primire cu scântei. Se trezi în mijlocul flăcărilor și coada îi se transformă într-un rug aprins. Atunci, colac peste pupăză, purcelușul cel înțelept le spuse fraților săi: dați-i o papară s-o țină minte. Bietul lup o luă rău pe cocoașă și cu chiu cu vai reuși să iasă din căsuță. Cei trei purceluși, fericiți, dansau și cântau în curte: tra-la-la-la-la, n-o să mai vedem picior de lup. Din acea zi plină de învățăminte, frații purcelușului înțelept se puseră și ei pe treabă. În scurtă vreme, alte două case din cărămidă se ridicară lângă cea din tâi. Acum purcelușii puteau să-și vadă liniștiți de jocurile lor în siguranță.